Vă salut! Dacă în clipul anterior am vorbit despre Biblie și am menționat în clip că voi spune de ce am ales să vorbesc despre templieri și despre teutoni, dar nu am mai reușit să explic și comparația asta pentru că am format contextul în așa manieră încât nu mi-am mai dat seama. Am trecut mai departe, da? O să vă explic aici de ce există o diferență între templieri și teutoni. Templierii reprezintă Biserica Catolică din Italia. Deci, Imperiul Roman modern. Respectă aceleași reguli, da? Din Roma antică. Aceleași influențe. Pe când teutonii sunt din Austria. Au ajuns la aceleași concluzii. Și anume faptul că o carte oficială numită Constituție e mult mai bună și mai eficientă decât o carte ce reprezintă acel gen de educație ad hoc și cu anumite acțiuni pentru a încuraja o dogmă. Deci, cei ce călătoresc în Europa Centrală, Germania, Austria și așa mai departe, Germania, Austria, Elveția să spunem, dar să ne referim la Germania și la Austria, vor constata că sunt zone ateiste, că au ajuns la aceste concluzii. Trebuie să respectăm drepturile omului și Constituțiile fiecărui stat, mai apoi legile internaționale. De aceea Parlamentul European e în Germania. Deci, asta e diferența între teutoni și templieri. Italia încă își păstrează aceste mișcări și influențe din timpul împăraților romani, pionierii dogmei, iar Austria și Germania nu. Sunt state ce respectă drepturile omului, drepturile statului de drept, legile internaționale și toate comisiile la nivel mondial. Atât am avut de specificat. De aici puteți să trageți anumite concluzii. Explicând asta, vreau să menționez că am locuit în Italia și iubesc Italia, au o cultură culinară frumoasă, cea mai specială poate din lume, îmi asum asta, și
au o cultură frumoasă. E un popor frumos, dar încă nu vor să tindă către open mind mindset, încă păstrează anumite mișcări. Nu-i nimic de condamnat. Asta înseamnă că avem nevoie de timp ca să facem update-uri la nivel mondial, global. De aceea, pentru a câștiga tot acest timp pentru update-uri, ar fi indicat să nu vă îndreptați atenția către un conflict niciodată. Vă salut, o seară plăcută!